În timp ce PSD și PNL se pregătesc de lupta pentru capitală, de exemplu, liderul liberalilor Nicolae Ciucă pare să se pregătească pentru bătălia de la Cotroceni. Deși nici măcar nu a început oficial campania pentru europarlamentare și locale, afișele cu liderul PNL au împânzit întreaga țară. Și asta, deși se pune în pericol coaliția cu socialdemocrații și planul maximal despre care vorbesc liderii socialdemocrați, care ar avea drept scenariu candidat unic la prezidențiale și liste comune la alegerile parlamentare. Discutăm în cele ce urmează cu Nelu Tătaru, vicepreședinte al Partidului Național Liberal, aflat în legătură directă cu noi. Bună ziua, domnule Tătaru! Bună ziua! Ne uităm la ce se întâmplă pe străzi și putem vedea că sunt foarte multe afișe de campanie cu Nicolae Ciucă, liderul dumneavoastră de partid, cel care pare că ar fi furat startul pentru alegerile prezidențiale. Cum se explică acest lucru? Se pregătește Nicolae Ciucă pentru această candidatură? Imaginile cu Nicolae Ciucă sunt peste tot în țară și împreună cu candidații la consiliile județene sau candidații la primăriile municipiului ședință. Deci, imaginea unui președinte de partid trebuie să existe în contextul în care, dacă ne referim și la alegerile din toamnă, conform statutului, el este și candidatul Partidului Național Liberal la alegerile prezidențiale. Dar în acest moment suntem o echipă, toată echipa trage pentru alegerile locale. Da, dar nu putem să nu ne uităm puțin și în tabăra cealaltă. Socialdemocrații vedem că nu au astfel de panouri cu electorale, cu liderul lor de partid. Fiecare partid are o strategie în această campanie electorală, de aceea o vedeți și în capitală, avem și candidați separați în acest moment la primăria generală, deci fiecare își decide planul electoral. Dar este o strategie ca Nicolae Ciucă să înceapă această campanie pentru alegerile prezidențiale din timp, încă de acum, deși nici nu a început oficial campania pentru primele două rânduri de alegeri? Nu, este o strategie să maximizăm și dacă este posibil să câștigăm aceste alegeri locale. Bun, întrebarea este următoarea. În scurt timp începe oficial campania electorală pentru alegerile europarlamentare și pentru cele locale și ne întrebăm dacă în continuare acele afișe electorale cu Nicolae Ciucă vor rămâne panourile din toată țara. Autoritatea electorală permanentă are anumite criterii pentru acea lună de campanie, în care tot ce înseamnă bannere, tot ce înseamnă meșuri vor dispărea și vor rămâne doar acele afișiere plus materialul care se împarte în timpul campaniei electorale. Știți de supărarea colegilor dumneavoastră, socialdemocrații, din cauza acestor panouri electorale? Nu știu dacă ar trebui să fie vreo supărare a colegilor noștri socialdemocrați. Suntem într-o coaliție de guvernare. Am decis ca, dincolo de cele, eu știu, trei județe, Timiș, Bacău și Brașov, să mergem separat la alegerile locale. Deci fiecare își decide modalitatea și acea, eu știu, desfășurare electorală pe care vrem ca și rezultat să avem o maximizare a rezultatelor noastre. Și vedem afișul cu Nicolae Ciucă, Construim în România. Dacă ne uităm la mesajele pe care le transmite domnia sa, este vorba despre mesaje care sunt axate pe familie, tradiții, biserici. Este acesta mesajul Partidului Național Liberal? Este și acesta mesajul Partidului Național Liberal. Noi suntem un partid național liberal conservator, avem valorile familiei. Suntem în același timp cu o campanie pentru europarlamentare, în care cuvântul nostru trebuie să însemne ceva la Bruxelles pentru România. Deci cred că fiecare, și mă repet, fiecare partid își are o conduită electorală pe care a considerat-o și într-un registru pe care îl avem ca să obținem acele rezultate. Și dacă tot se pregătește domnul Nicolae Ciucă pentru alegerile prezidențiale, întrebarea este, domnule Tătaru, dacă până la urmă veți merge pe ideea candidatului unic pentru aceste alegeri prezidențiale sau fiecare partid cu candidatul său? Nu avem aceste discuții în acest moment. Discuțiile le vom relua după 10 iunie. În acest moment Partidul Național Liberal are un candidat pentru alegerile prezidențiale și este domnul Nicolae Ciucă. Bun, dar există după 10 iunie, există această probabilitate să se contureze ideea unui candidat unic? Există probabilitatea de discuții pe care ar trebui să le avem ca orice coaliție de guvernare și ca orice coaliție care a mers în alegeri împreună la europarlamentare, pe București și în cele trei județe pe care le-am menționat.
Cum vedeți dumneavoastră că decurge campania până acum? Care este scorul la care sperați? Dacă vorbim despre alegerile europarlamentare, unde vedem că aveți o listă comună și, desigur, cele locale. Listă comună, noi am mers pe acel principiu în care să luăm cel puțin 17 euro deputați și în alegerile locale să maximizăm trecând peste 20-25% ca și scor național. Și ce se întâmplă dacă nu atingeți aceste ținte? Înseamnă că am avut o abordare care nu a fost coerentă și care nu a prins la electoratul din România și va trebui să ne pregătim altfel pentru toamnă și pentru iarnă. Bun, vă mulțumesc tare mult pentru prezența în jurnal. Nelu Tătaru, vicepreședinte al Partidului Național Liberal.